Nous sommes dans une période de fête. Suntem într-o perioadă de sărbători Et nous savons tous que quand l'être humain est en mouvement, și știm că când omul se mișcă, Satan aussi l'est. și diavolul este într-o luptă. Nous avons l'exemple dans Daniel. Avem exemplu cu Daniel. Pendant que Daniel était en mouvement, În momentul când Daniel era într-o mișcare, pendant que Daniel priait, când Daniel se ruga, le roi de Perse aussi s'était levé regele Persului s-a ridicat și el pour combattre Daniel, ca să luptă împotriva lui Daniel, pour combattre ses prières. ca să luptă împotriva rugăciunile lui. Il a fallu du temps à Gabriel A trebuit un timp lui Gabriel pour essayer să încerce de combattre pour Daniel. să lupte pentru Daniel. Mais il n'a pas pu aller à bout de l'ennemi. Dar n-a putut învinge lupta. Alors il a appelé Michael au rescousse, à son rescousse. Și așa a chemat pe Micael în ajutor. Et ils ont pu vaincre le roi de Perse. Și așa au învins regele Persului. Et nous aussi, nous sommes en période de fête. Și noi suntem într-o perioadă de sărbători. Nous sommes en mouvement pour Dieu. Suntem în lucrare pentru Dumnezeu. Mais c'est là aussi que Satan Și în același timp, Satana va chercher à combattre les enfants de Dieu. se luptă împotriva copiilor lui Dumnezeu. Satan va utiliser Satana folosește notre semblable asemenii a noștri pour faire du mal. ca să facă rău. Quand je dis cela, vous vous posez des questions. Și când spun acest lucru, poate vă puneți întrebări. Vous vous dites que ce n'est pas exactement vrai. Poate spuneți că nu este chiar adevărat. Mais bien aimés, Dar, dragilor, faisons des statistiques. să facem niște statistici. Dans l'année, În an, quelle est la période care este perioada où on a beaucoup d'accidents? unde avem multe accidenturi? Quelle est la période Care este perioada où on a beaucoup d'accidents de route? unde avem multe accidenturi de rută? Quelle est la période Care este perioada où on a beaucoup d'accidents domestiques? unde avem multe accidente domestice? Quelle est la période Și care este perioada où la délinquance unde răutatea atteint sa cime? este mare? Quelle est la période Și care este perioada où on craint pour sa voiture? în care avem frică pentru mașina noastră? Quelle est la période? Și care este perioada? Et je vais encore vous choquer. Bien aimé, je m'appuie sur des statistiques. C'est pas moi qui le dis, c'est ce qui est écrit ici en France, en Amérique, en Afrique. C'est la vérité, bien aimé. C'est à cette période que les jeunes filles se font déflorer. Oui. Et c'est à cette période que les jeunes garçons se font dépuceler. Et c'est à cette période, bien aimé, Extraconjugale. qu'il y a beaucoup de grossesses sans père. C'est dans cette période, bien aimé, que les clubs d'échangisme sont remplis. Și în această perioadă este multă imoralitate. C'est dans cette période que les gens essaient de nouvelles expériences. În care se încearcă multe experiențe. Mais c'est aussi dans cette période que les enfants de Dieu sont tués. Și în această perioadă sunt în care copiii lui Dumnezeu sunt omorâți. Luc 22, verset 32. Luca 22, versetul 32. Ici, c'est Jésus qui parle à Pierre. Aici Iisus vorbește lui Petru. Mais c'est à quelle période que Jésus parle ici à Pierre? Dar în care perioadă vorbește Iisus lui Petru? La ville est en effervescence. Cetatea este într-o efervescență. La ville est bouillonnante. Cetatea este într-o mișcare mare. On se prépare à Pessa.
Paște, Pesa. On se prépare à manger l'agneau. Se pregătește pentru a mânca mielul. C'est des moments festifs. Sunt momente de sărbătoare. Mais c'est en ce moment-là Dar în acest moment, que Jésus prophétise sur Pierre. Iisus dă o profeție pentru Petru. Luc 22. On va commencer au verset 31. C'est en ce moment-là Jésus prédit, donne une prédiction, une prophétie à Pierre. Și în acest moment, Iisus vorbește lui Petru. Îi dă Simon, Petru Simon. Simone. Satan vous a réclamé pour vous passer au crible comme le blé. Satan a cerut să vă cearnă ca grâul. Satan vous a réclamé Satan v-a cerut pour vous passer au crible. ca să vă cerne. Pour passer Pierre au crible. Ca să cerne Petru. Satan réclame Pierre Satana cere pe Petru pour le passer au crible. ca să îl cerne. C'est pendant les fêtes, Și era în timp de sărbători. pendant la période des fêtes. Era în perioada sărbătorilor. Bien-aimés, nous aussi, Dragilor, și noi. Satan nous réclame. Satana ne cere. Satan nous a réclamé. Satana ne cere. Il nous passe au crible. Ne cere ca să ne cearnă. Simon, Simone, Satan vous a réclamé Satana v-a cerut pour vous passer au crible comme le blé. ca să vă cerne ca grâu. Toi aussi, bien-aimé, Și pe tine, dragă, Satan te réclame Satana te cere pour te passer au crible, pour essayer de changer ta destinée, să încerce să îți schimbe pour viitorul. essayer de changer ta direction. Să încerce să îți schimbe direcția ta. Dieu le fait pareil pour nous. Jésus, ce matin, le fait pareil pour nous. Il nous rappelle que Satan veut nous cribler. Satan ne nous veut pas du bien. Satan nu ne dorește binele. Les desseins qu'il a pour nous Planurile care are pentru noi ne sont pas bons. sunt rele. Mais c'est quoi cribler ici, bien-aimé? Dar ce înseamnă a cerna? C'est quoi cribler? Ce înseamnă a cerna aici? Comme le froment. L'image ici, bien-aimé, est choquante. Quand vous voyez le mot cribler ici, avec le blé, cette image est choquante. Parce que quand on crible le blé, on le met dans une passoire pour le tamiser. Această imagine este foarte șocantă. Căci când punem grâul în a cerna, Donc, il y a plusieurs petits trous sunt mai multe găuri par lesquels vont sortir les résidus. în care vor ieși resturile. En hébreu, c'est signazo. Signazo qui veut dire secouer dans un tamis. În evreu înseamnă siniazo. Donc, signazo, Siniazo c'est secouer dans un tamis. înseamnă a mișca într-un cer. Par agitation, Prin agitație. on agite. Mișcăm tare. Tout à l'heure, bien-aimé, je vous ai montré l'exemple de tamiser sur le plan physique, sur le plan externe, ce qui peut venir de l'extérieur, de la part de Satan, sur notre corps physique. Imaginez maintenant, bien-aimé, cela dans le sens spirituel. Parce que ici, tamiser ici, cibler ici, c'est agitation interne. Cela va se faire aussi à l'intérieur. Il va nous attaquer Ne va ataca și în interior. de l'extérieur Din
exterior mais aussi de l'intérieur. și din interior. Imaginez-vous, bien-aimés, Și imaginați la surface de votre cœur. dimensiunea inimii voastre. Imaginez-vous la dimension de votre intérieur. Imaginați dimensiunea din interiorul vostru. Combien de flèches vont attaquer votre intérieur Câte săgeți vor ataca interiorul vostru? pour que le mot cible ici soit efficace, pour que le mot sinasio soit vrai. Ca cuvântul sinazio să fie adevărat. Et c'est là que nous nous rendons compte, bien-aimés, Și așa ne dăm seama que quand Satan când Satana nous crible, ne cearnă, c'est très compliqué. este foarte greu. Cela peut emmener à ce que notre foi soit renversée. Acest lucru chiar ne va împinge ca să pierdem credința. Parce que Căci la définition de cribler, însemnarea a cerna, le sens figuré de cribler, sensul figurativ, c'est renverser la foi de quelqu'un. înseamnă să restorni credința unei persoane. Ça va au-delà d'un malheur qui peut nous arriver. Merge peste un rău care ni se întâmplă. Quand Satan nous crible, Când Satan ne cearnă, il va au-delà du physique. trece pe fizic. Il va au-delà du matériel. Il le fait Îl face non seulement pour nous secouer dans notre physique, nu doar ca să ne miște în fizic, mais il le fait surtout pour nous secouer, pour nous renverser dans notre foi. dar să ne răstoarne în credința noastră. Sinasio. Siniazo. Siniază. Voilà pourquoi au verset 32, De aceea în versetul 32 il est écrit, este scris: mais moi, Dar eu j'ai prié pour toi, m-am rugat pentru tine, afin que ta foi ca credința ta ne disparaisse pas. să nu se piardă. Et toi, Și tu, quand tu seras revenu à moi, când vei reveni spre mine, affermis tes frères. ajută frații tăi. Mais toi, Dar tu, quand tu te seras repenti, când te vei pocăi, encourage tes frères, încurajează pe frații tăi, parce que tu es passé par l'épreuve. căci ai trecut prin încercare. Bien-aimés, Dragilor, ceci se passe pendant les fêtes. aceasta se întâmplă în timpul C'est sărbătorilor. pendant les fêtes, bien-aimés, În timpul sărbătorilor, dragilor, que Pierre, Simon, în care Petru est en train de recevoir cette prophétie. primite această profeție. Mais Simon n'a pas compris cette révélation. Dar Simon n-a înțeles această. La réponse de Simon fut sans raison, sans intelligence. Răspunsul lui Simon a fost fără înțelegere. Il dit, Seigneur, Zicea Iisus, je te suivrai te voi urmări jusqu'à la mort. până la moarte. Mais Jésus lui répondit, Dar Iisus i-a spus, avant que le corps ne chante, înainte ca cocoșul să cânte, tu me régneras 3 fois. mă vei respinge de 3 ori. Bien-aimés, ceci peut nous arriver à nous aussi. Dragilor, și nouă ne poate întâmpla acest lucru. Nous qui avons la foi. Noi care avem credință, Parce que Pierre, căci Petru, c'est sur Pierre. C'est sur Pierre pe Petru, que Jésus a dit, lui Petru, Iisus Pierre, a spus, Petru, c'est sur cette pierre pe această piatră que je bâtirai mon église. că voi ridica biserica mea. Mais et pourtant, bien-aimés, Dar, dragilor, criblé par Satan, cernat prin Satana, n'ayant pas compris la révélation, Petru, neînțelegând această revelație, il s'est laissé avoir. s-a lăsat sedus. Il a vécu la confusion.
a trăit o confuzie. Il fallait la main de Dieu Trebuia mâna lui Dumnezeu pour le restaurer. ca să-l restaureze. Et c'est au soir de la résurrection În seara învierii, que Jésus va lui dire, Iisus îi va spune, Pierre, m'aimes-tu? Petru, mă iubești? Pierre, m'aimes-tu? Petru, mă iubești? Pierre, m'aimes-tu? Petru, mă iubești? À 3 reprises. De 3 ori. Et c'est là qu'il fut restauré Și așa a fost restaurat. de cette désobéissance, De această neascultare, de ce reniement. de această respingere. C'était pendant les fêtes, bien-aimés. Era timpul sărbătorilor. Il aurait pu avoir une repentance menant à la mort, comme celle de Judas. Putea să aibă o pocăință care duce spre moarte ca Iuda. Il y a deux façons de passer par l'épreuve. Este două sensuri a trece prin Il y a deux façons de supporter l'épreuve. încercare. Celui qui sait prendre par Satan Acel care se va lăsa luat prin Satana finira l'épreuve dans un trou, dans un ravin. va pieri în încercare. Comme Judas. Ca Iuda. Judas a passé son regret dans le suicide. Iuda a regretat prin suicid. Pierre Și Petru a passé son regret dans la repentance véritable qui mène à salut. s-a pocăit într-o pocăință adevărată. Voilà pourquoi Dieu De aceea Dumnezeu nous dit encore ce matin. ne spune în această dimineață. Et bien aimé, ce que je dis ce matin, c'est par révélation. Și ce spun în această dimineață este Le Seigneur a prin dit, revelație. le Seigneur a dit, Iisus a zis, Vous Domnul a zis, vous êtes criblés par Satan. sunteți încercați prin Satan. Nous ne voulons pas, bien aimé, Nu dorim, donner la réponse de Pierre. nu dorim, dragilor, să dăm răspunsul lui Petru. Nous ne voulons pas dire ce matin que nous sommes assez forts. Nu dorim să zicem în această dimineață că suntem prea tari. Nous voulons répondre à Dieu ce matin Dorim să răspundem lui Dumnezeu que nous sommes faibles, că suntem slabi, que nous avons besoin de ton aide. că avem nevoie de ajutorul lui. Nous voulons faire l'aveu ce matin Dorim să fim sinceri în dimineața aceasta d'être faibles, că suntem slabi, l'aveu de ne rien savoir, că nu știm nimic, l'aveu d'être dépendant de lui, că suntem dependenți de El tout en restant vigilants și fiind vigilenți pendant cette période de fête. în perioada aceasta de sărbători. Vigilants pour nous-mêmes, Vigilenți pentru noi, vigilants pour nos enfants, pentru copiii noștri, vigilants pour notre maison, pentru casa noastră vigilants pour notre famille. și familia noastră. C'est pendant les fêtes. Căci în timpul sărbătorilor, Que les enfants de Dieu sont tués. că copiii lui Dumnezeu sunt omorâți. Mais j'ai prié pour toi, Dar m-am rugat pentru tine, afin que ta foi ne défaille point. ca credința ta să... Et toi, quand tu seras converti, Și când te vei pocăi, affermis tes frères. îmbărbătează frații tăi. Dieu nous appelle ce matin à la prière, Dumnezeu ne cheamă la rugăciune. à veiller pour les nôtres, Să fim treași pentru ai noștri. pour que le mal ne nous atteigne point. Ca rău să nu ne atingă. Car Satan est prêt à nous infliger des coups, Căci Satana este gata ca să ne lovească, à nous cribler. să ne cerne. On ne pourra pas s'en sortir, bien-aimés, si on ne prie pas. Nu vom putea ieși din această încercare fără rugăciune. Bien-aimés, il n'y a pas un autre moyen. Nu este altfel. Si tu me demandes ce matin, mais maintenant, que devons-nous faire puisque nous sommes criblés par Satan? Dacă mă întreb ce putem face pentru că suntem cernați prin Satana. La prière est une puissance. Rugăciunea este o putere.
La prière est la victoire de celui qui demande. Rugăciunea este victoria celui care o cere. La prière est prodrome du recevoir. A se ruga înseamnă a primi. Si nous ne prions pas, Dacă nu ne rugăm, nous n'allons rien recevoir de la part de Dieu. nu vom primi nimic de la Dumnezeu. Oui, Dieu verra notre problème. Dumnezeu, Mais si nous nous baissons les bras, dacă suntem slabi în rugăciune, Satan va gagner. Satan va câștiga. Mais et pourtant, Dieu est là en train de voir nos problèmes. Dar Dumnezeu știe problema noastră. Et pourtant, les yeux de Dieu sont sur nous. Ochii lui sunt spre noi. Mais Dieu veut qu'on prie. Dar Domnul vrea să ne rugăm. La prière est notre puissance. Rugăciunea este puterea. La prière est notre victoire. Rugăciunea este victoria noastră. La prière est notre succès. Rugăciunea este succesul nostru. Car Jésus dit, Căci Iisus zice, le Fils de Dieu, Fiul lui Dumnezeu il a dit à Pierre, a zis lui Petru, mais j'ai prié pour toi. dar m-am rugat pentru tine. Jésus qui est le Fils de Dieu Iisus care este Fiul lui Dumnezeu ne fait pas qu'une déclaration, nu zice doar o declarație, mais il reste en prière, bien-aimé. dar stă în Il rugăciune. a passé du temps à genoux, A petrecut mult timp în genunchi, en train de prier, rugându-se pour que la foi de Pierre ne disparaisse pas, ca credința lui Petru pour que le malheur ne frappe pas la maison de Pierre. ca Petru să nu pierde credința. Alors si Dieu dit que nous sommes criblés, Dacă Dumnezeu zice că suntem cernați, nous devons prier. trebuie să ne rugăm. Vous allez me dire, mais donc, est-ce que le Seigneur ne priait pas avant pour Pierre? Oui, bien aimé, avant cette prophétie, Jésus priait déjà pour Pierre. Înaintea acestei profeție, Iisus se ruga pentru Petru. Mais cette fois-ci, Dar în acest timp, Jésus prie différemment pour Pierre, Iisus se ruga diferit pentru Petru. suite à la révélation. După această profeție. Mais nous, Dar noi, comment prions-nous quand nous recevons un message de la part du Seigneur? cum ne rugăm când primim un mesaj de la Dumnezeu? Est-ce que nous changeons notre façon de prier Schimbăm atitudinea noastră în rugăciune? ou nous restons constants, nous restons les mêmes? Sau stăm același? Ici, Jésus prie pour Pierre ayant connaissance de ce qui va arriver. Aici Iisus se roagă pentru Petru că știa ce se va întâmpla. Vous allez me dire, Îmi vei zice, finalement, cette prière n'a pas marché, această rugăciune nu a funcționat. puisque Pierre a été tenté par Satan et il est tombé dans cette tentation. Pentru că Petru a fost încercat prin Satan și a căzut în această încercare. Vous allez aussi me dire, Și îmi vei zice, donc pour nous aussi, ça n'a pas marché, și pentru noi nu va funcționa. puisque ça fait longtemps que nous prions contre les attaques de Satan. Căci de mult ne rugăm împotriva atacurilor lui Satan. Mais il y a quand même des choses qui nous arrivent. Dar sunt lucruri care ni se întâmplă. Si Dieu avait écouté nos prières, Dacă Dumnezeu asculta rugăciunile noastre, on ne serait pas dans cette situation aujourd'hui. nu eram în această situație. Et pourtant, Jésus a prié pour Pierre. Pentru că Iisus chiar s-a rugat pentru Petru. Mais Pierre Dar Petru a régné Jésus. a respins pe Iisus. Bien-aimé avec Dieu, c'est le résultat final qui compte. Dragilor, cu Dumnezeu, rezultatul final contează. Oui, Da. Jésus a dit, Iisus a zis, Père, Tată, je te rends grâce, îți mulțumesc, car căci tu m'exauces toujours. mă asculți totdeauna. Le Père Tatăl exauce toujours le Fils. ascultă totdeauna pe Fiul. Alors, la prière de Jésus était efficace pour Pierre. De aceea rugăciunea lui Iisus a fost eficientă pentru Petru. C'est la prière du Christ Rugăciunea lui Hristos qui a fait que Pierre a făcut ca Petru se répande au moment favorable.
să se pocăiască în timpul favorit. Il pouvait régner Christ de façon définitive. Putea să îl respingă pe Hristos pentru totdeauna, Comme l'a fait Judas. ca Iuda. Bien-aimé, Dragilor, Judas aussi a eu une seconde chance. Iuda a avut o a doua șansă. Ce soir, là, bien-aimé, În aceea seară, dragilor, pendant la scène, ce qu'on vous a dit, la scène, le tableau que vous avez, que les artistes ont dessiné, la scène. în timpul cinei, Le soir où le Christ a rompu le pain, în seara în care Hristos il a dit à Judas, a luat cina, a zis lui Iuda, ce que tu as à faire, ceea ce vei face, fais-le promptement. fă-l desigur, rapid. Dans cette parole, bien-aimé, În acest cuvânt, dragilor, Jésus donnait une seconde chance, entre guillemets, à Judas, însemna că Iisus de se dea a doua șansă lui Iuda, pour qu'il se rende compte ca să-și dea seama que ce qu'il faisait că ceea ce făcea n'était pas bien. era rău. Notre Dieu est juste. Domnul este Il nous accorde toujours une seconde chance, entre guillemets. fiecare dată ne dă a doua șansă. Judas, Iuda, ce que tu as à faire, ceea ce vei fais-le face, promptement. fă-l rapid. Il n'a pas compris, bien-aimé, Nu a înțeles, dragilor, que c'était une main tendue căci îi întindea mâna pour qu'il se retrouve en Christ. ca să revină la Hristos. Mais j'ai prié pour toi, Dar m-am rugat pentru tine, afin que ta foi ca credința ta ne défaille pas. să nu cadă. Nous sommes dans une période critique Suntem într-o perioadă foarte grea. en ce qui concerne les meurtres, În ceea ce este despre omorâri, les accidents, accidenturi, où les enfants de Dieu seront tués. în care copiii lui Dumnezeu sunt, Ça a toujours été pendant les fêtes, bien-aimés, totdeauna a fost în timpul sărbătorilor, où les innocents sont tués unde cei fără vină sunt à omorâți travers des sacrifices, prin sacrificii, à travers des rituels. prin ritualuri. Il y a toujours des faits insolites, Totdeauna sunt fapte rele, de crimes, crime, de viols. violuri. Les jeunes filles sont violées, c'est la vérité. Parce qu'elles ont bu, elles ne se contrôlent plus. C'est le nouvel an, c'est la période des fêtes. Alors ils boivent. Ils boivent. În această perioadă este timpul sărbătorilor și fecioarele se îmbată și sunt violate Jusqu'à ne plus se contrôler. și nu mai au controlul asupra lor. Ce sont les cribles du diable. Les cribles du diable. Aceasta este cearna diavolului. Bien-aimés, Dragilor, c'est pendant les fêtes în timpul sărbătorilor que Jésus a été tué. a fost în acest timp care Iisus a fost ucis. Pendant que tu fais tes petits plans dans ton coin, În timpul în care îți faci planurile tale, Satan aussi a ses plans dans son coin. Satan are planurile lui. Les sorciers ont un plan aussi dans leur coin. Vrăjitorii au planul lor. Et vous, quand vous allez voir les voitures brûlées, Și când veți vedea mașinile în vous foc, allez dire que ce sont les jeunes, c'est les fêtes, c'est la fête. vom zice că sunt tineri, că sunt sărbători. C'est un plan démoniaque. Dar este un plan al diavolului. Quand vous allez voir les jeunes boire et conduire en même Veți temps, vedea tinerii beți și conduci. vous allez dire que c'est normal, ce sont les fêtes. Vom zice este normal, sunt timpuri de sărbători. Quand vous allez entendre des accidents par-ci par-là, Când veți auzi de accidente aici și acolo, vous allez dire que ce sont les fêtes. vom zice că sunt sărbătorile. Et il y aura des innocents qui vont périr. Dar sunt inocenți care vor pieri. Bien-aimés, c'est pendant les fêtes În timpul sărbătorilor que les sacrifices sont faits.
sunt făcute multe sacrificii. C'est pendant les fêtes, bien-aimés, În timpul sărbătorilor, dragilor, que la femme de Philippe voulait un crâne, un relique. era în acel timp când femeia lui Filip a dorit un cap. Elle voulait la tête de Jean-Baptiste. Dorea capul lui Ioan Botezătorul. Satan veut aussi notre tête encore aujourd'hui. Satan dorește capul nostru în acest timp. Lisons Matthieu 14, versets 6 à 12. Citim Matei 14, de la 14. 6 la 12. Or, lorsqu'on célébra l'anniversaire d'Hérode, donc c'est une fête, amen, la fille d'Hérodiade dansa au milieu des invités et plut à Hérode. Și când era sărbătoarea lui Erod, fata lui Erodiada dansa în mijlocul invitaților și i-a plăcut lui Erod. De sorte qu'il promit avec serment de lui donner ce qu'elle demanderait. Așa că el i-a promis cu jurământ că îi va da orice va cere. À l'instigation de sa mère, elle dit, donne-moi ici sur un plat la tête de Jean-Baptiste. Îndemnată de mama ei, ea i-a zis, dă-mi aici pe o tavă capul lui Ioan Botezătorul. Le roi fut attristé, mais à cause de ses serments et des invités, il ordonna de la lui donner. Regele s-a întristat, dar din cauza jurământelor și a celor ce ședeau la masă, a poruncit să fie dat capul. Et il envoya décapiter Jean dans la prison. Și a trimis un călău să-l decapiteze pe Ioan în închisoare. Sa tête fut apportée sur un plat et donnée à la jeune fille qui la porta à sa mère. Capul lui a fost adus pe o tavă și dat fetei, iar aceasta i l-a adus mamei sale. Les disciples de Jean vinrent prendre son corps et l'ensevelir. Ucenicii lui Ioan au venit, i-au luat trupul și l-au mormântat. Puis ils allèrent l'annoncer à Jésus. Apoi s-au dus și l-au anunțat lui Isus. Bien-aimés, ceci se passe pendant une fête. Dragilor, aceasta se întâmplă în timpul sărbătorilor. C'est pendant une fête, bien-aimés, În timpul sărbătorilor, que la tête de Jean-Baptiste în acest timp, capul lui Ioan Botezătorul va être offerte va fi oferit à Hérodiade. lui Erodiada. Bien-aimés, aujourd'hui, si on était au Gabon, Dragilor, astăzi, dacă eram la on aurait pu Gabon, appeler cela un crime ritualiste. îl putem chema un crim ritual. Oui, bien-aimés. C'est un crime ritualiste. Parce que Jézabel, bien-aimé, avait promis de décapiter Élie. Da, dragilor, este un crim prin ritual căci Elle avait juré. Izabela a jurat că îi va lua capul lui Ilie. Et elle a attendu. Și l-a făcut. Elle a été patiente. A așteptat. Ici, elle a trouvé l'occasion Și aici a găsit ocazia de décapiter Jean-Baptiste. să ia capul lui Ioan Botezătorul. Ça s'est passé pendant la fête. Era în timpul sărbătorilor. C'est aussi pendant la fête Așa și în timpul sărbătorilor, que Zacharie a été tué Zaharia a fost ucis dans le temple. în templu. Je vous laisserai lire l'histoire sur Luc 1, verset 5 à 25. În capitolul 1, versetul 5 la 25.
Et versets 55 à 66. Și versetul 55 la 66. Bien-aimés, Dragilor, c'est pendant les fêtes este în timpul sărbătorilor que Jacques le Majeur fut tué. în care Iacov cel Mare a fost ucis Par Hérode Agrippa. prin Agripa. Bien-aimés, on pourra faire des recherches. Putem să facem căutări On trouvera d'autres enfants de Dieu și vom găsi alți copii al lui Dumnezeu qui ont été tués care au fost uciși pendant les festivités. în timpul sărbătorilor. Vous avez l'exemple de Samson. Exemplul lui Samson, Pendant les festivités, bien-aimés. în care puterea lui Dumnezeu a revenit în el. Que les colonnes de l'endroit où il se trouvait Și coloanele în locul în care se găsea ont été rompues par sa force. au fost zdrobite prin puterea lui. La force lui venant de Dieu. Puterea i-a venit de la Dumnezeu. C'était une signature de la part de Dieu. A fost un semn din partea lui Dumnezeu. Mais il est mort. Dar a murit. Je vous laisserai trouver d'autres exemples, bien-aimés. Vă las să cautați alte exemple. C'est pour vous montrer que, bien-aimés, nous devons être vigilants. De aceea trebuie să fim vigilenți. Car l'ennemi rôde comme un lion rugissant. Căci cel rău vrea să ne cearne Cherchant qui dévorer. și caută pe cine să-l mănânce. Nous devons nous appuyer sur Jésus. Trebuie să ne încredem în Isus, Dans la prière. în rugăciune. Nous allons finir avec le texte de Zacharie 3, Și vom sfârși cu textul lui Zaharia 3, versets 2 à 4. versetul 2 la 4. L'Éternel a dit à Satan, que l'Éternel te réduise au silence, Satan. Que l'Éternel te réduise au silence. Lui qui a choisi Jérusalem, celui-ci n'est-il pas en bout de bois arraché au feu? Or, Josué portait des habits sales et se tenait debout devant l'ange. L'ange prit la parole et a dit à ceux qui se tenaient devant lui, enlevez-lui les habits sales. Puis il a dit à Josué, regarde, je t'enlève ta faute et je te mets des habits de fête. Amen. C'est ce que, bien-aimé, Dieu veut encore faire pour chacun de nous aujourd'hui, afin que nous sortions triomphants de cette période. Domnul vrea să ieșim triumfători din această perioadă. Dieu veut nous faire rentrer dans cette année qui va commencer Domnul vrea să intrăm în acest an care va începe en vainqueur. în triumfători. Mais pour cela, Pentru aceasta il faut qu'on prie. trebuie să ne rugăm. Peu importe, bien-aimé, Orice ar fi, ce qui se passe dans notre vie. orice s-ar întâmpla în viața noastră, Si nous restons bons dans la prière, dacă suntem treazi în rugăciune, nous sortirons vainqueurs. vom fi învingători. Alléluia. Nous allons nous lever, bien-aimés, pour Amin. prier ensemble. Alléluia. Ne vom ruga împreună. Bien-aimés, nous avons passé beaucoup d'épreuves ces derniers temps. Nous sommes passés par des épreuves. Am trecut multe încercări în această perioadă. Toutefois que În tot timpul, Satan crible les enfants de Dieu, când Satana încearcă copiii lui Dumnezeu, cela veut dire que și asta înseamnă
notre fruit est mûr. că fructele nostru este bun Il veut le cueillir. și vrea să îl ridice. C'est parce que notre arbre produit du fruit. Pentru că pomul nostru dă roadă, Voilà pourquoi il nous crible. ne ceamă. S'il n'y a pas de blé, Dacă nu este grâu, il n'y a pas de crible. nu este ceamă. On ne va pas utiliser le tamis Nu folosim tamisol, sans blé. sâta fără grâu. Il faut qu'il y ait du blé dans le tamis Trebuie să fie grâu în sâtă, pour qu'on le crible. ca să-l cem. Alors notre blé est là. Grâul nostru este aici, Mais nous n'allons pas nous laisser faire. dar nu ne vom lăsa înviși. Nous allons nous mettre debout dans la prière Ne vom ridica în rugăciune, pour que Dieu éloigne ca Domnul să respinge ce spectre această negreală de malheur. a încercării. Bien-aimés, ce que nous vivons ces derniers temps, Și ceea ce trăim în timpul aceștia c'est juste la partie visible de l'iceberg. este doar fața vizibilă a unui iceberg. Les accidents que nous avons vécus ici et les cas de maladie parmi nous, Accidenturile și bolile care am trăit. je sais que vous avez été secoués par cela, Știu că ați fost mișcați prin aceasta, mais ce n'est qu'une partie visible, bien-aimés. dar este doar partea vizibilă. Il y a une autre face cachée de l'iceberg. Este o altă față care este sub iceberg, qui pourra peut-être faire plus peur si Dieu nous montrait ces choses à nous tous. care ne poate da teama dacă Mais- Domnul ne arată aceasta. Dieu combat pour chacun de nous. Dar Domnul luptă pentru fiecare dintre noi. Voilà pourquoi nous allons prier. De aceea ne vom ruga. Nous allons intercéder ce matin avant de rentrer chez nous. Vom mijloci înainte să ieșim în acest loc. Intercéder de façon puissante. Vom mijloci cu putere. Nous allons invoquer la main protectrice de Dieu Vom chema mâna lui Dumnezeu sur nos vies, peste viața noastră, sur nos maisons, peste casele noastre sur nos familles, și familiile noastre. afin que Dieu éloigne Ca Domnul să respinge le spectre de la mort, spectrul moarte, duhul de moarte,